Bucură-ți garderoba cu o notă de eleganță și rafinament. Descoperă primăvara în stil cu rochiile Franca Fistic și Mov. Fabricate cu atenție la detalii și din materiale de calitate, aceste rochii sunt un adevărat must-have în colecția ta de sezon. Cu croiala sa feminină și nuanțele sale încântătoare, vei străluci în orice ocazie, de la întâlniri cu prietenii până la serii romantice în oraș. Fiecare zi poate fi o ocazie de a străluci. Nu mai aștepta! Completează-ți garderoba cu rochiile Franca Fistic sau Mov și fii gata să te simți ca o adevărată divă. Intră acum pe dumifashion.com și adaugă o notă de eleganță în viața ta. Detalii către rochii o să găsiți și în descriere.